Bună. Da, bună din nou. Cred că mă mai știți, sigur mă știți, nu? Adică, așa. În acest videoclip vreau să vă fac și un mic anunț. Cred că știți toate chestiile alea. Eu zic că voi vă uitați și culmea să nu vă uitați, așa, la tequila, da? Este un clip. Deci tequila, da? Pe ea în realitate o cheamă Bianca Adam, dar și-a pus numele Tequila pe YouTube, da? Eu vreau să-mi pun tot așa un nume din ăsta, dar nu știu cum să se numească, pentru că eu sunt puțin mai grea, adică mi-e greu să aleg niște numere sau știu și eu cum. Mie mi-e greu să aleg, adică când este o enumerație așa de mare și trebuie să aleg ceva, mie mi-este foarte greu să aleg. Da. Atât vreau să vă spun. În videoclipul de astăzi să facem What is in my bag. My bag. Sau cum se pronunță. Da. Deci să începem. În videoclipul de astăzi o să vă arăt cum se face, ce îmi țin. What is in my bag? Cred că știți toată lumea despre ce este vorba. Este ce ține eu într-o cutie. Simplă, zic eu. Pentru că eu nu-mi țin anumite lucruri. Eu îmi țin lucruri necesare, pentru că nu am ce să-mi țin așa de important în el. Și vă anunț că sunt un copil și țin tot ce e necesar. Da, deci în film. Primul lucru pe care îl țin eu este o rolă. Așa, aici arată data explodei, de fapt arăta. O rolă de gasmeți. Mai îmi țin un deodorant, stați, nu știu mai îmi țin un deodorant de la Fresca. Fapt, el este de la, uitați, Body Plus. Are 200 de mililitri. Așa, mă scuze dacă auziți televizorul. Haide. Așa e. Stați. Ce mă enervează. Nu pot să vă arăt. Uitați. E un spray simplu. Miroasea lămâie, pentru că este de lămâie. Așa. Următorul lucru pe care l-am este o ojă verde. În nuanța 51. Uitați. La lumină să vedeți, nu se vede. Nu știu dacă vedeți, dar este nuanța 51. Este o culoare foarte... Stați să vă arăt. Pe unghii arată excelent. Da. Așa, în fine. Acum nu cred că o să vă arăt fiecare produs în parte, dar în fine. Mai îmi țin și... aproape... terminat. Bine, mai are puțin profund. Un parfum. Era de la cu fetele Bratz-Zilla, dar din păcate s-a terminat, uitați. Uitați acolo. Așa. Cam atât cu parfumul. Mai îmi țin și o peruță de dinți. Așa este cu violeta. Peruță normală. Da. Următorul lucru pe care îl țin este un șampon. De la, uitați acolo în colț, scrie Monster High. Uitați.
Monster High. Așa, este foarte bun, adică miroase a vișine, nu știu, sigur. Așa, mai am și un bal. Balsam, tot cu violet, da, tot cu violet, da. Cum am și periuța. Așa. Miroase foarte frumos, adică este și foarte mare. Stați să văd mililitri dacă arată. Nu arată mililitri. Ba da, 400 mililitri, stați. Uite aici, 400. Da, cred că vedeți, nu? Dacă nu vedeți, stați că dau mai aproape. Uitați. Așa, în fine, cred că ați văzut de prima dată. Așa. Mai îmi țin și o din asta cruciuliță, când o bagi în priză, luminează. Da, cum vedeți aici s-a remarcat, mi s-a șters deja. Da. Așa, asta când o bagi în priză, luminează. Da. În fine, deci să vedem mai departe. Mai țin și o săluță. Da, puțin important, știu. Mai îmi țin și o pasta de dinți cu Monster High. Uitați acolo un cruț. Monster High. Uitați. De căpșuni. Da, știu să am mânjit acolo pentru că am încercat să mai fac un video așa. Și din greșeală când i-am dat ploșc. Da. Vedem mai departe niște rățări cu alb și cu roșu. Cred că nu e nevoie să le prezint pentru că, uitați, niște brățări împletite. Da. 2 elastice. Așa, o ungheră normală. Cred că știți unde vreau să știm. Încă un elastic. Așa. Încă un elastic. Așa. Mai îmi țin și o pensulă. Așa. Mai îmi țin și, stați, că până m-am înțins după ele. Da. Un spray de păr pentru descurcare părului. Așa. Este de la Body Plus. Uitați aici. Uitați acolo, așa. Uitați acolo, ud. Așa. Miroase excelent. Adică pentru un păr. Miroase foarte frumos. Prima dată credeam că este un spray normal. Pentru haine sau pentru așa. Al doilea mai am un deodorant clasic. Uitați acolo scrie clasic. Clasă săică. 24 de ore deodorant. Este de la Palmolive.
Uite, acolo. Și acesta este un... Uitați. Așa. Așa, mai departe. Mai am câteva produse. Îmi țin o oră. Da. Roz. O mostră de ruj. La Iron. Bine, ea este așa. Așa. Și asta se mai dă o dată. Haide. Așa. Haide să bag așa unul într-unul. Se pune și capacul. Așa. Încă un răj. Dar deja am consumat. Uitați cât mai am din el. Este... Așa, culoarea, uitați. Mereu mi alunecă de aici. Este așa. Maro. Frumos. Ok. Așa. Încă o oră. Așa. Și am aici foarte bine, nu pot să zic că sunt foarte multe, dar am elastice. Așa. Ia. Plus astea două. Da. Mai am... Da, despre crema asta chiar vreau să vă vorbesc puțin. Uitați, o cremă diclofenac, pentru că este un unguent. Este de culoare albă. Uitați. Așa, da. Vreau să vorbesc puțin despre mine și despre această cremă. Uitați, să pun așa aici ca să vedeți mai bine. Deci, când mă doare ceva, mă dau cu asta. Deci, dacă mă doare rinichiul, nu știu, dau un exemplu și nu știu, mă dau cu el, mă ung cu el și îmi trece foarte bine, pentru că este un unguent foarte bun. Nu știu dacă se filmează bine. Așa. Deci dacă mă doare puțin, este și, pot să zic că este foarte ieftin, este destul de scump. Da, vă mai amintesc o dată ce culoare are, e culoarea alb. Da. Ops. Așa, și cel din ultimul produs este Rasa excelent de frumos. De frumos este un sapunel. Acest sapunel este pentru nu este pentru mâini. Este, nu știu, de exemplu, la școala pictură, nu are pe folosesc mai mult să pună haine. Dar și mai aici am găsit aici un produs. Era la fund și nu l-am văzut. O perie de păr. Este o perie normală de păr. E culoarea mov. Și ăsta le are mov. Roz, pardon. Ăsta le are roz, dar este culoarea mov. Știu că în camera poate se vede.